Am muncit, am organizat, ne-am întâlnit. Am ajuns la Bușteni, în mijlocul munților, cu inima deschisă. Deschisă să dăruiesc, deschisă să primesc. Și știi ce? Am primit mult mai mult decât am oferit. Am pășit în această călătorie inițiatică spre centrul ființei tale cu emoție, cu intenție, cu recunoștință. Am întâlnit femei minunate, femei care nu doar visează, ci fac pași concreți spre visul și visurile lor. Femei care nu se lasă definite de trecut sau de limitări. Femei cu principii, cu valori, cu demnitate, cu profunzime. Am râs, am dansat, am făcut mișcare, am plâns, ne-am îmbrățișat, ne-am conectat, ne-am reconectat cu noi înșine, cu una cu alta, cu natura, cu Dumnezeu. Și poate ce s-a întâmplat acolo nu poate fi explicat în cuvinte. Dar știu sigur că fiecare a plecat altfel decât a venit. Mai clară, mai împăcată, mai întreagă. Au fost zile de revelații, de vindecări tăcute, de decizii curajoase, zile în care s-au întărit valori, s-au creat legături, s-au deschis drumuri noi. Am plecat cu pași clari de acțiune și cu sufletul plin. Și chiar dacă lumea din afară nu vede încă tot ce se clădește, noi știm. Înăuntru a început deja transformarea.